Polițiștii din capitală au ieșit la vânătoarea șoferilor care nu respectă legea, iar amenzile au curs, fie că au folosit telefonul la volan, fie că n-au purtat centura de siguranță. Conducătorii auto n-au fost scutiți de penalizări. În timp ce unii au făcut scandal și au amenințat că vor contesta pedeapsa, alții și-au recunoscut vina. Fără niciun fel de dovadă, jur, eram cu sticla de apă și cu dopul în mână, când domnul agent m-a oprit, spunând că aveam telefonul în mână. Telefonul e într-adevăr aici în mașină, dar e pus pe navigație. Vociferările acestui șofer nu i-au înduplecat pe polițiști să-l păsuiască. Prins cu telefonul în mână la volan, amenda a fost inevitabilă. Sunt prezentat și mie o probă video, ceva, un martor care spune că eu eram cu telefonul în mână. Și nu a fost singurul șofer oprit după ce a ales să-și împartă atenția între trafic și telefon. Bănuiesc că cunoașteți motivul pentru care ați fost oprit, pentru folosirea telefonului mobil. Da, a sunat, am închis și asta e. Veți fi sancționat cu 2 puncte de penalizare, dispare 6 luni de zile, 2 puncte amendă, reprezentând 290 de ron, 145 de ron în 15 zile. Era la semafor și am stat pe telefon. Pentru nici 30 secunde. Greșeala mea, ce să zic. Agenții nu i-au iertat nici pe cei care au uitat să-și pună centura de siguranță. Tocmai a coborât gledul din mașină, mă aflam în mijlocul intersecției și n-am avut să pun centura de siguranță. Practic. Da? Dacă ăsta este un motiv pentru poliția română să ne sancționeze pe noi taximetriștii, baftă lor! Un șofer a înțeles pe propria piele de ce se spune că graba strică treaba. O pun, dar acum am grăbit. Mă duc să mă tund. Pedepsiți au fost și cei care n-au semnalizat când au schimbat direcția de mers, ori nu s-au încadrat corespunzător pe șosea. Dacă nu mi-a dat nimeni voie și aici, să-mi arate marcajele că e obligatoriu înainte. Da, normal. Au fost aplicate în anul 2019 610 sancțiuni pentru neasigurare la schimbarea direcției de mers, respectiv 346 de la începutul anului și până în prezent. Sunt cauze, vă spuneam, care conduc la producerea de accidente de circulație. Polițiștii promit că razile vor continua și în perioada următoare.